Vă salut, dragi surori și frați! Îi salutăm în mod deosebit pe copii, adolescenți și tineret în timpul săptămânii de reînviorare, rugăciunii și planificării evanghelice. Viața noastră este o mare minune. Este timpul pe care îl dedicăm rugăciunii către Dumnezeu. De fiecare dată când simțim o nevoie specială de trezire, când înălțăm rugăciuni către ceruri, când planificăm, ne îndreptăm privirea spre înălțimi. De acolo vine ajutorul nostru, de la acela care și-a dat viața pentru fiecare dintre noi, care astăzi este mijlocitorul nostru și în a cărui nume rugăciunile noastre urcă la cer. Da, El este Iisus Mântuitorul nostru. Unul dintre primele titluri ale lui Iisus pe care îl întâlnim în Biblie este Mântuitor. Îngerul îi spune Mariei: și îi vei da numele Iisus, căci El va mântui poporul său de păcatele lor. Numele Iisus înseamnă Domnul va mântui sau mântuirea în Domnul. Vestea despre Mântuitor era vie în gândirea fiecărui credincios sincer. Multe mame, dând naștere unui fiu, păstrau în inimă gândul: poate fi copilul meu mântuitorul poporului, și îl numeau Iisus. De aceea acest nume era foarte răspândit în acele vremuri. Dar cuvintele îngerului arată că fiul Mariei nu este unul dintre mulți Iisus. El va fi mântuitorul mult așteptat. Iar noi, ajunși în secolul al XXI-lea, când vorbim despre numele Iisus, ne referim la cel despre care a scris apostolul Pavel. Astfel Dumnezeu l-a înălțat și i-a dat un nume peste orice nume, ca în fața numelui lui Iisus să se plece orice genunchi din cer, de pe pământ și de sub pământ. Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Dar de ce ne-a mântuit El? Îngerul ne spune ceva foarte important. Iisus este Mântuitorul poporului Israel de păcatele lor. În afara lui Iisus, mulți dintre concetățenii săi așteptau izbăvirea de sub jugul asupritorilor. Dar problema principală a poporului nu era cuceritorul roman, ci neascultarea lui, păcătoșenia lui. Umanitatea era robă a păcatului și a poftei. Și în vârful acestei robii fără speranță răsună cuvinte de nădejde. El vă va izbăvi de păcat. Cât de dulce sună cuvintele lui Iisus în Evanghelia după Matei, capitolul 9, versetul al 2-lea, adresate slăbănogului. Îndrăznește, fiule, ți s-au iertat păcatele. Ați vrea să auziți aceste cuvinte din gura lui Iisus însuși? Iisus este mântuitor nu de sub jugul romanilor, ci de păcate. Aceasta este vestea bună. Evanghelia ne spune de asemenea că Iisus va mântui pe fiecare păcătos care se pocăiește. Iisus cheamă păcatele la pocăință și le dă iertare și eliberare de sentimentul vinovăției. La cina Domnului Hristos a spus că sângele Său se varsă pentru iertarea păcatelor. Evanghelia ne spune că sângele Mântuitorului se varsă pentru mulți. Un tânăr care a încercat în viață toate drogurile și toate ispitele, ajuns pe marginea sinuciderii, a hotărât să se roage. Iată ce scrie despre sine. Simțeam că nu mai am nimic de primit de la viață și mă temeam că îmi voi petrece restul zilelor în închisoare din cauza activității bandei sau pur și simplu voi deveni un alt tânăr ucis din cauza unei violențe fără sens. De aceea m-am gândit mult la sinucidere și am fost de multe ori aproape de ea. Dar într-o zi m-a cuprins o dorință puternică să mă ridic pur și simplu în genunchi și să încerc toată această poveste cu Dumnezeu, astfel s-a exprimat el. Nu mai aveam nimic de pierdut. De ce nu? Nu-i așa? Și m-am pus în genunchi și am plâns cu lacrimi de disperare și i-am cerut lui Iisus să intre în inima mea, să mă mântuiască, să-mi arate scopul vieții mele și de ce să trăiesc. Și El a făcut-o. Nicolae Gogol a scris odată: nu fiți morți la suflet, ci vii. Există o singură ușă spre viață și aceea este ușa Iisus. Păcătosul care se pocăiește înviază, pentru că primește iertare și scăpă de sentimentul vinovăției. Aceasta este bucurie, o experiență specială, pentru că Iisus ne dă o inimă nouă.
El nu doar iartă păcatele noastre, ci ne face capabili să trăim în armonie cu legea Lui. Inima noastră firească nu ascultă de Dumnezeu, de aceea Hristos ne dă un suflet nou, curat, care nu se mânie, nu se lasă pradă gândurilor răuvoitoare, nu înșală și nu se răzbună. Ioan Gură de Aur a spus următoarele: moartea Domnului a mântuit universul ce era pierdut. Această moarte a unit cerul cu pământul. Această moarte a zdrobit puterea demonilor, a făcut oamenii îngeri și fii ai lui Dumnezeu. Această moarte a înălțat adevărul nostru pe tronul regal. Așa este, pentru că adevărul este că nu este alt nume sub cer cu care trebuie să fim mântuiți. Dragi frați și surori, copii, adolescenți, tineri, astăzi, în vremea decăderii spirituale și a agitației excesive a secolului 21, să ne rugăm pentru o trezire. Să planificăm slujbele noastre pentru apropierea întâlnirii mult așteptate cu Iisus Hristos, nepereche, dar blând și plin de dragoste. Mântuitorul nostru. Să continuăm în ciuda tuturor, să privim la Cel care este desăvârșit în toate, să trăim pentru Iisus, să ne rugăm în numele Lui și să lucrăm asemenea Lui. Nu uitați, Dumnezeu este cu noi. Amin. Să ne rugăm Domnului pentru aceasta. Dumnezeule mare și Mântuitorul nostru, pe Tine, Doamne, Te lăudăm și Te preamărim pentru marea Ta lucrare, pentru că Te-ai apropiat atât de mult de fiecare dintre noi, pentru că Ți-ai dat viața pentru mântuirea noastră, pentru că, Doamne, ne ierți, ne eliberezi de vinovăție și ne dai o inimă nouă ca să putem învia la o viață evlavioasă și dreaptă pe acest pământ. Și, mai presus de toate, ajută-ne să facem ca mulți alții să se apropie de Tine și să Te primească ca mântuitor personal. Binecuvântează, Doamne, înnoiește viața noastră spirituală și primește rugăciunile noastre de astăzi. În numele Tău strigăm către ceruri. Amin.